Salutare fraților, bine v-am găsit la un nou episod de pe canal. În acest episod o să jucăm cu domnul Ionuț, salut, care o să aibă și el canalul în descriere, și cu Cristi, care fură corcodușe. da, care fură corcodușe. Dacă e capra, adule, dă și mie. Ai chestia de dăm. Chestia frumoasă. Te suiși pe masă. O să aveți și canalele lor în descriere dacă o să se poartă frumos pe la capra. Dă-le capra, dă-le pe masă, câte tai. Capra nu ne face parada murii. Murii, alo. Ce? Ce mare șmecher. Trebuie desfăcut. Așa am revenit. Hai să uităm. Am mai jucat un meci cu Ionuț. Le-au vorbit pe mine cu pumnul. Eu la sunt județ. Hai la hangar. Nu la hangar. Am să-i din greșeală. Tu l-am dat. Hai la hangar. Hai la hangar. Dacă am reușit să găsesc calea aia. Ce? Capul nu are de. Ce bătăi de acum. N-ați auzit nimic. De înălțare o să avem o capră prăjită. Îi garantez eu asta lui capră. Chiar mi-e foame. Pe ce e mâncare la asta? Nu aveam asta. Ia uite. Mă, Taci, gâmbesc. Capul ți-a zis. Eu am găsit o vestă de aia. Eu mă prind capul pe aici și am găsit nimic. Bă! Eu. Mama, Ioane a dat lovitura. Ia ce am găsit, mâncați așa. Ce e ăla? Aia cu bombe. Bă, vreau și eu pe. Dar cum trag cu ea, o întrebare? Că n-are țintă. Pietră. Te omor. Vin și eu la tine. Help, Ioane! Vin, E murit? Nu. Da, ai murit? Te răzbun. Și ea nu a rămas. Da, mă joc, bă, lasă-mă că mă joc un pic. Hai să vedem pe domnul Ioane dacă ne ajută. Uite-mă, Ioane. Lasă-mă. Trage-ne el. Păi Ăla de sus. am încăcat de la mic. Păi nu tragea unul de sus din el. Ia. What? Ce siliconul ăla? Alea, mă, bă, ce silicone. Nu, joacă-te tu. Tot mai varză. Dar unde e ăla? Nu, în paradis. Ai decât 2 șoturi. What? Unde? L-ai omorât? Să înțeleg unde. E de căcat arma. Bă, nu, că ai țintă. Domnule capru, mă te fură curcuș. Hai să-l lasă-mă mare. Nu mai găsim. Bă, mâncată-și gura ta, zici că trage cu de la cum se cheamă, cu supozitoare. Supozitoare. Mă omoră. Mă du-te și mai. Așa, o să pun pauză și o să revenim în următorul meci. Aha, am revenit și cu un nou meci. Saluta! Deci De data asta o să mergem la ruinele la Catatua. Dar chiar vrei de prima. N-am avut niciodată un win Amândoi. la duo. Poate o să avem. Odată cu un prieten Didier la să câștigăm, dar ne-am omorât unul pe amândoi. Dido. Da. Hai mergem la... Hai la Catatua. Hai la ce? Hai la Catatua. Ce? Catatua. Hai la care? Hai care? Te-ai întâlnit? Mă, că pe te bat. De una? De-abia aștept să termin episodul. Sari, Ioane, știi că Catatua. De unde?
Nu ajung până acolo. Bă, Da, bă. n-ajungem. Depinde. Bă, unde un cădere? Deci, mai față mine. Deja mi-a deschis parașuta mea. Hai-ți după mine, Ioane. Vin, dar mă duc la casă de asta. Bă, nu la alea, că acolo e la pec. Păi nu mă, băi, vin după tine, mă. Bă, nu. Nu Că să-i strâmb. Nu strâmb. Ai căzut acolo, nu? Da, am fost pe aici. Vino după mine. Vin. Hai să iau să niște cască. Ție ce kit ai luat? Mie mi-a dat cască. De care? De revolver. Un SMG și o armură de 2. Da, urmă mă duc în casă. Că intrăm pe stâna aia. Nu e mare. Da, uite. Da. Tu ce te-ai? Hai, Bă, eu ți-am zis să nu te duci încolo, că te duci greșit. Păi de-ai sărit mai internetul. Mamă, Ioane, E lutat. am găsit loot bun aici, dar mie că e lutată. Eu nu am nimic. Ce iară să What? Ioane, tu ești ăsta? Nu, Dacă a venit spre mine, am pus-o. de sunată pe asta. Ies peste el? E aici sus unul. De fapt e o fată. Nu la fel trebuie. Să mor. De ce? Care aia shotgun? Și eram aproape lângă ea. Vin după tine, de sări, dar n-am are. Dar nu mi-a dat damage deloc. Decât 5% care am luat-o falling. Arde telefonul, mă doare mâna aici. Bă, am apăsat pe lângă. Arde, omoară. Epa. Ce-a făcut fata? Ioane n-are rost să-i dau cu... Eu ce bă, cum îi dau, bă? Dă-i, Îi dai în cur. nesimțitule. Scuze, îi dai un poponet. Ioane, zi-mi te rog că ai un medic. N-am. Zi-mi te rog că m-ai mințit. Te-ai mințit. Nu! Nu. Ai zis, bă, că m-ai mințit, adică ai. Nu, n-am nimic. Păi vreau un medikit. Hai că poate să găsesc. Medkit, nu medikit. Medikit. Taci capra. Cristi prost. Gabi, urât. Așa. Taci, Taci, cât ai? taci. Toci. Cât stau la craci. Poate trag. Bă, n-am găsit niciun medikit în 3 case. Eu n-am nicio armă. Ia mâna capă Eu că am te decât bat. pistol și... Capră, știi că eu filmez cu o aplicație care pot să pun pauză și să te batem. Amândoi. Capră bună. Gata, am găsit un medikit. Eu n-am decât un shotgun și un pistol. Eu am un sniper și un SMG. Îți, care trage? E unul lângă tine, Ioane. Nu-l omor dacă îl găsesc. Păi cu ce mă? Ce? Ai shotgun? Vin eu după tine? Mamă, sali. Au! Vezi că vine, vezi. Omoară, că e unul. Unde mă? Vezi că e pe lângă mine pe acolo, eu sunt în Hai, casă. am fost la... Păi vine la tine, îți dau revive. Păi hai, dă-i, omoară pe ăla dacă. De unde? Că n-am viață. Dă-i.